este o unitate teritorială autonomă cu un statut special care, fiind o formă de autodeterminare a găgăuzilor, este parte componentă a Republicii Moldova. Așa sună articolul numărul 1 din legea cu privire la statutul legal special al Găgăuziei, adoptată în anul 1994. Documentul a fost elaborat pentru a răspunde aspirației găgăuzilor de a-și păstra identitatea culturală și autonomia în cadrul Republicii Moldova. Problematica Găgăuziei a fost abordată, de fapt, în 1989, când s-a început mișcarea națională în Republica Moldova. Tezele din aprilie, protestele studenților și mai departe. Deci s-a pornit un val de mișcare națională, trebuia să găsească anumite echilibre. Și, într-adevăr, problemele în Găgăuzia erau, spunem, sociale-economice și culturale erau destul de, spunem, acute. Între timp apare problema 92, conflictul din regiunile din stânga Nistului. Deci apare un parlament. Deci în 93 iarăși se formează o comisie la nivelul Parlamentului și se abordează iarăși problema statutului de autonomie Găgăuziei. Cea mai mare discuții au fost anume pe dimensiunea autonomiei. Cât de largă autonomia trebuie să fie. Au urmat discuții lungi în căutarea unor compromisuri și soluții. Pe această lege, proiect de lege care s-a lucrat mult, s-a dezbătut foarte mult, câteodată destul de aprins, se discutau. Erau delegații din partea găgăuzilor care veneau în cadrul comisii parlamentare și abordau și argumentau necesitățile. Признание гагаузского народа и признание автономии Гагаузии 23 декабря исполнено. Хочу отметить, что эта победа не только наше население Гагаузии, это победа прогрессивно мыслящего молдавского народа. Legea cu privire la Găgăuzia permite soluționarea de sine stătător, în limitele competenței sale, în interesul întregii populații, problemele dezvoltării politice, economice și culturale. Legea a consacrat limba găgăuză ca limbă oficială în regiune, protejând și promovând astfel identitatea culturală a comunității găgăuze. Totodată, în regiune există și alte două limbi oficiale. Legea a instituit drapelul și stema Găgăuziei. Potrivit legii privind statutul special, puterea legislativă în Găgăuzia este exercitată de adunarea populară, iar cea executivă de guvernatorul autonomiei numit Bașcan și comitetul executiv. Aceste două structuri au puterea de a soluționa probleme cu caracter politic, economic și cultural. Totodată, domeniile precum politica externă și apărarea rămân în competența guvernului central, asigurând astfel unitatea și suveranitatea statului. Totuși, legea îi oferă autonomiei posibilitatea de participare la promovarea politicii interne și externe a Republicii Moldova în problemele care privesc interesele Găgăuziei. Adoptarea unei legi a fost un pas important în soluționarea tensiunilor și disputelor politice dintre Chișinău și Comrat. Statutul special a asigurat găgăuzilor recunoașterea și păstrarea identității culturale în cadrul statului Republica Moldova, oferind autonomiei competențe de autogestiune în anumite domenii.